suis pas du tout un écrivain qui se met à sa table tous les jours et puis qui cherche à sa table. Nu sunt un scriitor care se așează zilnic la masa de scris și începe acolo să caute. Voilà, je suis un homme qui vit, qui voyage, qui fait mille choses et puis qui un jour s'arrête pour écrire. Sunt cineva care trăiește, care călătorește, care face o grămadă de lucruri, dar care într-o bună zi se oprește pentru a scrie. Et c'est peut-être pour ça que dans tous mes livres, il y a un sentiment d'urgence. Și poate de aceea în toate cărțile mele există un sentiment al urgenței. C'est-à-dire qu'au moment où je les écris, il n'y a rien de plus important au monde. Și pentru că asta înseamnă că în momentul scrierii cărții pentru mine nu mai e nimic mai important pe lumea asta. Voilà, moi je fais pas un métier en écrivant. Je subis un destin. Nu fac o meserie de scriitor, ci pur și simplu mă supun unui destin. Voilà. Un destin. Comme certains acteurs qu'on a vus ce soir, qui jouent comme si le théâtre allait brûler demain. Comme si c'était la première et la dernière fois. Ca unii dintre actorii pe care i-am văzut în seara asta, care joacă ca și când teatrul ar lua foc mâine, ca și când n-ar exista nimic altceva. Voilà. Et autrement, je vais très court sur l'autre réponse parce que c'est très intime. Et puis je l'ai écrit dans un livre qui s'appelle La Nuit de Feu. Am să fiu foarte scurt în răspunsul meu următor, pentru că am scris o carte, e un lucru foarte intim și l-am scris într-o carte care se cheamă Noaptea de Foc. Voilà, j'ai fait un voyage dans le désert du Sahara en 1989. Am făcut în 1989 o călătorie în deșertul Sahara. Et je suis rentré athée dans le désert et j'en suis sorti croyant. Am intrat ateu în deșert și am ieșit acolo credincios. Pourquoi? Parce que je me suis perdu. Alors je précise, je me perds partout, moi. Je suis quelqu'un, j'ai une partie du cerveau qui doit manquer, c'est le GPS. Je me perds partout, mais généralement je ne trouve rien. M-am rătăcit acolo, mă pierd mereu, mă rătăcesc mereu, am o parte a creierului care îmi lipsește, acest GPS, și mă pierd mereu. Mais dans le désert, j'ai trouvé quelque chose d'énorme, c'est-à-dire j'ai trouvé Dieu. Dar ce am găsit în deșert a fost ceva enorm și anume l-am găsit pe Dumnezeu. Alors on sait depuis des millénaires que c'est une des grandes adresses de Dieu, le désert. Se știe de milenii că una din marile adrese ale lui Dumnezeu este deșertul. Vous qui avez joué Oscar, vous savez qu'on cherche l'adresse de Dieu souvent. Știți că ați jucat Oscar din Oscar și Tantiros și știți că îl căutați pe Dumnezeu. J'ai pas compris exactement ce que vous avez. Oui, comme il a joué Oscar, il sait que Oscar cherche, quand il écrit des lettres, l'adresse de Dieu. Adresa lui Dumnezeu. Quand j'écris, je suis à la fois philosophe et croyant. Mi-a influențat modul de a scrie. Atunci când scriu, sunt în egală măsură filozof și om credincios. En même temps. În același timp, le philosophe dit je ne sais pas. Filozoful spune nu știu. Et le croyant dit je crois. Iar credinciosul spune cred. Mais je ne confonds pas croire et savoir. Dar nu confrunt aceste două laturi, a crede și a ști. Voilà. Je suis un agnostique croyant. Sunt un agnostic credincios. Voilà. Parce que ce que nous avons tous en commun, c'est que nous ne savons pas. Nous sommes tous ignorants. Ceea ce ne leagă pe toți, ce avem toți în comun, este faptul că nu știm, că suntem cu toții ignoranți, neștiutori. Voilà. Donc, je parle toujours de ce lieu agnostique, croyant. Mais ça a influencé mon écriture parce que je crois que si j'ai le courage d'aller fouiller dans l'humain à la fois ce qu'il y a de plus laid et de plus beau, c'est parce que j'ai confiance. Și dacă am curajul să caut, să scotocesc în ființa umană și ce are cel mai urât și ce are cel mai frumos, este pentru că am încredere în ea. La confiance, la foi, ce n'est pas un savoir. C'est une façon d'habiter l'ignorance. Credința este un mod de a locui în neștiință. Voilà, croire ce n'est pas savoir. Croire c'est vivre confiant au milieu du mystère. A crede nu înseamnă a ști, ci a trăi încrezător în centrul misterului. Et croire, ça veut dire que quand on ne comprend pas, on fait crédit. Și atunci când credincios fiind nu înțelegi, totuși ai încredere, dai credit. On dit quelque chose m'échappe. Și îți spui, trebuie că îmi scapă ceva. C'est très judaïque. E foarte iudaic. De penser que quand on ne comprend pas, c'est parce qu'on est un homme limité, plutôt
plutôt que de penser que c'est l'univers ou Dieu qui est limité. Ca atunci când nu înțelegi ceva să crezi că mai degrabă ești tu limitat decât că universul sau că Dumnezeu sunt limitați. Voilà. Donc j'écris de cet endroit, c'est-à-dire que j'écris, mon âme est plongée dans la confiance. Deci scriu din acest punct în care sufletul meu este scufundat în încredere. Et je crois que c'est ce qui m'a permis d'écrire sur des sujets absolument terribles, comme Oscar et la Dame Rose, un enfant malade. Și cred că asta mi-a permis să scriu pe subiecte absolut teribile, ca de pildă Oscar și Tanti Rose, despre un copil bolnav, sans déprimer mon lecteur ou le spectateur. Fără a deprima spectatorii sau lectorii, cititorii. Ou d'écrire sur Adolf Hitler en essayant de comprendre comment on devient un monstre. Sau să scriu despre Adolf Hitler în încercarea de a înțelege cum ajungi să fii un monstru. C'est des sujets tellement noirs que je ne m'en approcherais pas si j'avais pas la lumière. Sunt subiecte foarte întunecate de care nu m-aș fi apropiat dacă nu aș fi avut lumină. Et on s'étonne toujours parfois que des écrivains croyants s'approchent de sujets très très noirs, mais c'est quand on a une lampe à la main qu'on peut éclairer le noir.